Cerul este o școală, domeniul său de studiu, universul, învățătorul său, cel nemărginit. O ramură a acestei școli a fost întemeiată în Eden și, odată împlinit planul de mântuire, educația va fi ridicată pe o treaptă mai înaltă în școala din Eden. Am citat din Căminul Adventist de la pagina 547. Credem că a fost o grădină a Edenului și că vom ajunge în noul Eden din ceruri prin și cu Iisus Hristos. Credem fiindcă așa ne-a spus Marele Învățător și Mântuitor Iisus Hristos în Evanghelia lui Ioan 14:2-3. Mă duc să vă pregătesc un loc și mă voi întoarce și vă voi lua cu mine pentru ca acolo unde sunt eu să fiți și voi cu mine. Sunt semne indubitabile care atestă că Domnul Iisus va reveni. Pentru aceasta trebuie să fim caracterizați de așteptare și veghere în vederea revenirii Lui pentru a ne bucura împreună de cer. În ceea ce privește cerul, Apostolul Pavel afirmă în prima epistolă către Corinteni, capitolul 2, versetul 9, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-a suit, așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce-L iubesc. În grădina Edenului din Geneza și Edenul Cerul avem istoria de mii de ani a păcatului, dar învățătorul este același Iisus Hristos în ambele locații. Știm despre Edenul Ceresc că va progresa foarte mult cunoașterea, iar dragostea, reverența și fericirea vor spori. Chiar și natura, în frumusețea ei de neegalat, îi va aduce lui Dumnezeu un omagiu de laudă și adorare. Cu toate acestea, sunt unele adevăruri din Biblie care ne par tainice, pentru că ele sunt dincolo de puterea noastră de înțelegere limitată, dar în cer, Domnul Iisus ne va face cunoscut totul. Vom învăța de la același mare învățător. Educația de pe noul pământ va fi de neasemuit. Dobândirea cunoștințelor nu va obosi mintea și nu va epuiza energiile. Acolo, în cer, fiecare capacitate va fi dezvoltată. Cele mai înalte aspirații vor fi atinse și ne vor fi descoperite noi adevăruri pentru a le înțelege. Acum este timpul în care putem profita de ocaziile de instruire și șlefuire a caracterului. Prin alegerile cu privire la educația noastră sau a copiilor noștri, ne pregătim pentru cer. De aceea este bine să alegem înțelept. Eu am ales ca loc de instruire și cizelare a caracterului Universitatea Adventus. Dumneavoastră, ce alegeți? În chei, citând un paragraf din cartea În locurile cerești, de la pagina 29, scrisă de Ellen White, avem doar o viață de trăit. Să facem din ea o viață a virtuții, o viață ascunsă cu Hristos în Dumnezeu.